Salutare prieteni, bun găsit la un nou vlog pe acest canal. Eu sunt Neymarito Express și am vrut să vă zic că sigur voi face un videoclip, un video cu Dream League Soccer, pentru că am cum, nu am mult deschis, am o problemă doar de copiat și de învățat o lecție, așa că sigur voi face. Am vrut să vă zic că nu aici, mă scuzați. Da, vreau să vă zic că am făcut 2 meciuri, nu, 4 meciuri de când am încheiat live stream-ul. Cu Nancy am câștigat cu 2-0, cu Partici 3-0. Era Athletic Bilbao cât pe ce să ne elimine. Am avut noroc de John Terry, de Messi și de Benteke. Mai dă oare cineva, nu mi amintesc exact cine a dat al 3-lea gol în meciul cu Athletic Bilbao, dar știți că John Terry a dat un pas foarte bun în capul pentru Messi, care a egalat, care ne-a dus un gol. A fost 2-2 înainte de a se termina meciul. La sfârșit și după am intrat în reprizele secunde și am făcut 3-3. A dat Aduriz și Raul Garcia dubla la ei. La noi Messi, Benteke și nu mai știu, ori unul dintre ei doi, ori altcineva a dat gol. Și am câștigat până la urmă la penaltiuri cu 5-4 parcă, sau ceva gen 5-3, nu mai știu exact. Iar după am jucat cu Blackburn 6-1, foarte bine. Cel mai mare de victorie sezonul acesta este 8-1 potriva lui Dandeu, Academy Division. Pe locul 2 cu Croton în deplasare, tot în Academy Division, 7-0. Pe locul 3 cu 6-1 împotriva Blackburn, deschis scorul fix pe final, fix pe final. Așa. Acum vreau să vedeți care este goalgetterul. Nu m-am uitat până acum. Goalgetterul. Da. Goalgetterul nimeni altul decât Christian Benteke, 12 goluri și 5 asisturi în Academy Division. Să vedem în overall. Golul 12-5, da, cam la fel. La gol pe challenge. Păi, dar de ce nu-mi dai mai timp stats? Am jucat cu Tottenham, opa, este și Real Madrid și Napoli și Juventus și Sevilla, Manchester City, Bar, Arsenal, Braga, Atletico Madrid, Villarreal, Paris cu Benfica, Manchester United, Stoke, Chelsea, Leicester, Barcelona, West Ham, Tottenham, FC Barcelona, Inter Milan cu Porto, Roma cu Celta Vigo, Liverpool cu Watford, Lazio cu Lille și Valencia Swansea, nu știu cum exact, Atletico Milan cu Genoa. Și am vrut să vă zic da, v-am zis deja. Și avem câteva transferuri noi care le-am făcut. L-avem de când am încheiat live stream-ul pe Samuel Umtiti, l-a făcut ratingul de 84, Gerard Piqué de 86 și cam atât, cred. Și Neymar l-a făcut de 91. John Matal, cred că l-ați văzut. Așa. Deci, gata cu acest vlog. Eu am fost Neymarito Express. Dacă vreți și așa, puteți să mă urmăriți în continuare. La revedere!